Bine ai venit în bucătăria lui Adi Joe! Astăzi facem o prăjitură tip înghețată, o prăjitură fără coacere cu banane și smeură. Și pentru bază avem nevoie de 200 de grame de pișcoturi, 100 de grame de nucă măcinată, 100 de grame de smochine, 25 de grame de cacao și 100 de grame de unt topit. Începem prin a mărunți pișcoturile și facem asta cu ajutorul unui robot de bucătărie. Transferăm pișcoturile mărunțite într-un castron. Adăugăm smochinele mărunțite. Puteți face asta cu ajutorul unui robot de bucătărie sau tăindu-le mărunt. Acum adăugăm și nuca măcinată, cacaoa și untul topit. Amestecăm totul foarte bine. După care avem nevoie de o tavă cu dimensiunile de 20 pe 25 de centimetri, tavă care este tapetată cu hârtie de copt. Punem amestecul în tavă, îl distribuim pe toată suprafața, după care presăm. Și băgăm tava la frigider, timp în care ne ocupăm de stratul cu banane. Și avem nevoie de 3 banane bine coapte, 250 ml smântână pentru frișcă, 30 de grame de zahăr pudră, 6 grame gelatină și 30 ml apă rece. Iar pentru stratul cu zmeură avem nevoie de 250 ml smântână pentru frișcă, 300 de grame de zmeură, 30 de grame de zahăr pudră, 6 grame gelatină și 30 ml apă rece. Punem gelatina într-un bol și adăugăm apa rece, amestecăm. La fel vom proceda și cu gelatina pe care o vom folosi la stratul cu zmeură. Le lăsăm deoparte și pasăm bananele. Eu fac asta cu ajutorul unui blender, însă puteți face asta și cu o furculiță. Urmează să batem smântâna pentru frișcă. Când este bătută de jumătate, adăugăm zahărul pudră, iar când frișca devine fermă, oprim mixerul. Urmează să băgăm gelatina în cuptorul cu microunde pentru 10-15 secunde, după care adăugăm bananele pasate în frișcă, gelatina și amestecăm totul. Avem crema cu banane și scoatem tava de la frigider, punem crema peste, o distribuim pe toată suprafața, după care băgăm tava la frigider și trecem la stratul cu zmeură și începem prin a pasa zmeura. După care trecem sosul obținut printr-o sită. Asta pentru a obține o compoziție fină, fără semințe. Am terminat și cu această operație și batem smântâna pentru frișcă. Ca și la cealaltă cremă, adăugăm zahărul pudră când frișca este bătută de jumătate. Și oprim mixerul când frișca devine fermă. Băgăm gelatina în cuptorul cu microunde pentru 10-15 secunde, după care adăugăm sosul de zmeură în frișcă, adăugăm și gelatina și amestecăm totul. Am scos tava de la frigider și turnăm amestecul cu zmeură, îl distribuim și mișcăm puțin tava pentru a obține un strat uniform. Și acum băgăm tava la frigider pentru 6 ore, după care prăjitura se poate tăia și servi.
Haideți să vedem cum arată. Ștergem cuțitul după fiecare tăietură. După cum vedeți, prăjitura arată foarte bine. Este o prăjitură tip înghețată falsă și sper să încercați rețeta, întrucât prăjitura este delicioasă și revigorantă. Nu uitați să vă abonați pentru a fi la curent cu următoarele rețete și să dați like acestui video dacă v-a plăcut. Eu sunt Adi Josh și vă mulțumesc pentru atenție și vă urez toate cele bune până la următoarea rețetă. Pa, pa!